Poate ați auzit de epilarea definitivă și v-ați întrebat de multe ori ce înseamnă. Secrete de Stil a stat de vorbă pentru dumneavoastră cu medicul dermatolog Victor Clatici. Specialistul ne va explica în minutele care urmează care este diferența între epilarea definitivă și cea de lungă durată, dar și care sunt avantajele tratamentului cu lumina intens pulsată. Sunt foarte multe neînțelegeri legate de utilizarea acestui termen. De multe ori, în mod total eronat, oamenii prin definitiv înțeleg complet, ceea ce sunt două lucruri total diferite. Definitiv, când spunem, ne referim la distrugerea unui singur fir de păr, ceea ce într-adevăr se întâmplă. Nu putem să spunem că această epilare este completă, pentru că niciodată, și vreau să subliniez acest lucru, niciodată nu se vor distruge toate firele de păr dintr-o anumită regiune. Firele de păr sunt programate genetic ca număr și structură, adică fiecare persoană se naște cu fire de păr cu o anumită culoare, aspect și număr de folicul piloș. Pe parcursul vieții, numai 1% din folicul sunt activi, adică produc un fir de păr. După o ședință, vor cădea 50 până la 90% din firele de păr tratate, însă vor fi distruse definitiv doar cele aflate în faza activă, numită și anagen. Pentru o anumită regiune, după realizarea unei serii de 6, 8, 10 ședințe, depinzând de la pacient la pacient, părul din zona respectivă va fi mult mai puțin, va crește mult mai încet, va fi mai subțire și mai decolorat. Cele mai bune rezultate se obțin când contrastul dintre piele și firul de păr este maxim, adică fire negre pe piele albă. În cazul metodelor fizice bazate pe laser sau pe lumină intens pulsată respectiv, pele apare distrugerea firului de păr. Și apare distrugerea ireversibilă a firului de păr, spre deosebire de celelalte metode în care nu apare această distrugere. Deci, în aceste metode, practic, tija firului de păr servește ca un conductor pentru energia laser sau aluminiu intens pulsate, care ajunge la rădăcină și, cu ghilimele de rigoare, arde rădăcina respectivă și acolo nu va mai crește fir de păr. În concluzie, epilarea poate fi definitivă dacă se prind în faza activă un număr de foliculi apropiat de 100%. Aceasta se obține prin efectuarea unui număr de ședințe succesive, număr diferit în funcție de zona tratată. Pentru față este nevoie de un număr de ședințe mai mare decât pentru restul corpului și de unele condiții fiziologice sau patologice. IPL-ul nu se folosește numai pentru epilare. IPL-ul se poate folosi pentru tratamentul vaselor de sânge dilatate. Lumina intens pulsată ca și laserul se poate folosi pentru intervențiile de tip skin rejuvenation, să încercăm să corectăm urmele lăsate de trecerea anilor asupra chipului nostru. Deci, înainte de a fi definitivă, epilarea este de lungă durată. Dacă aveți asiduitatea și răbdarea necesară atingerii unui număr suficient de ședințe, epilarea va fi definitivă.